Frumoși mei Capricorni, bine ați venit, dragilor! Ui, am rămas cu ochelarii la ochi, nici nu m-am dat seama. Da. Bine ați venit, dragilor, la etalarea lunii noiembrie, etalare generală valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Capricorn. Știu că vin în întârziere, asta este, nu am ce face, am avut o grămadă de treabă prin casă pe la mine și eu și în același timp am apucat și de o lucrare stomatologică și n-am putut să vorbesc 3 zile, bine, să vocalizez corect sau coerent, dacă vreți. Va dura lucrarea mult timp, sper să reușesc să mă organizez în așa fel încât să nu ajung atât de târziu cu etalările, însă niciodată nu-i târziu. Nu vom mai face crucea celtică, voi scoate un card pentru a vedea energia lunii, vom scoate clarificări, iar de aici vom scoate provocarea și surpriza. Știu că vă zăpăcesc cu atâtea schimbări, însă trebuie neapărat să reușesc să fac etalări scurte. Nu pot să mai stau să fac etalări de 40 de minute, 50 de minute, pentru că nu pot, n-am de unde. Hai să vedem. Energia lunii noiembrie pentru Capricorni. Capricornii mei dragi și frumoși. Ok, nu sunt prea multe. 3 cărți nu vrem, maxim 2 dacă ar fi, dar în principiu vreau una singură. Energia lunii noiembrie. Nu vrea, la voi rezistă. A mai fost o zodie la care s-a chinuit să iasă, cred că la Gemeni, mai mi-aduc aminte exact. Ok, în sfârșit. Forță, dragă Capricorn, în luna noiembrie ți se cere putere, ți se cere... Nu știu dacă e neapărat vorba despre faptul că trebuie să faci față unui haos sau unei probleme haotice, unei probleme care îți dă bătăi de cap. Nu știu dacă e vorba despre asta neapărat, vom vedea. Însă ți se cere putere, calmitate. Aici avem o persoană care stă așa în poziție de zen, ca și cum încearcă să rămână calm în același timp când în jurul lui este multă gălăgie. Poate fi doar gălăgie mentală în ceea ce te privește, pot fi gânduri haotice în capul tău. Mențineți, hai să spunem, un fel de autocontrol îmi vine să spun, da? La capătul cărților ce avem aici? Verbul creator, aici este despre a vorbi cuvinte, despre a spune cuvinte specifice, îmi vine să spun, care să te ajute să creezi, dacă e vorba despre a crea pace și liniște, un fel de, nu știu dacă e vorba despre mantre, dragii mei, însă un fel de a-ți forma o altă credință prin, da? Creând în jurul tău altă realitate prin cuvinte specifice. Uite, așa mi ies mesajele. Nu știu pentru cine sunt, însă hai să vedem clarificări aici în legătură cu această forță care ți se cere. Regina de spade. 8 de spade. Cinci de cupe. Cavaler de cupe. Scoatem 6 cărți în total. Să vedem ce povestioară ne spun. 3 de spade. Mamă, ce e aici la voi? Și 6 de monede. Dragii mei, la capătul cărților avem un cavaler de monede. Nu ne interesează foarte tare. Ideea este că dacă unii dintre voi treceți printr-o situație în care nu neapărat că e haosul minții voastre sau, nu știu, idei așa haotice sau gânduri haotice, poate fi. Pentru unii dintre voi sunteți blocați într-o poveste care încă vă aduce foarte multă tristețe, dezamăgire, nu știu, un eveniment trist din viața voastră, poate fi vorba pentru unii dintre voi despre decesul unei persoane, poate fi vorba pentru unii dintre voi despre un blocaj
între tine și o persoană, fie că a fost vorba despre o trădare, fie că a fost vorba despre o mare dezamăgire, fie că a fost vorba despre, nu știu, da, o relație de, nu neapărat de iubire, poate fi vorba despre o relație de prietenie, cineva te-a dezamăgit atât de tare încât ai rămas blocat în poveste. Dacă aici vorbim despre gândurile tale care sunt tot timpul, se învârt în cerc, da, în acest blocaj, în legătură cu acea poveste, cu acea pierdere, cu acea problemă, aici e vorba despre, în luna noiembrie, ți se cere într-un fel sau altul să deții controlul acelor gânduri. Și faptul că am simțit să transmit mesajul care l-am transmis cu a-ți crea o nouă realitate prin cuvinte specifice, probabil că are legătură, ia uite, și sub asta că mi se tot agățase, că era ca și cum se lipea de cartea asta, ca și cum vrea să-mi atrag atenția. Aveam simțurile ascunse, ca și cum această suferință, la fel ca și treiul de spade. Vedem aici foarte clar, dacă e prea departe camera și nu vedeți, măriți imaginea, pentru că veți vedea o persoană care tot plânge, da? Uite aici, tot plânge și plânge cu capul în jos acolo, cu capul în apă. Plânge după ceva din trecutul ei, după, nu știu, îi plânge sufletul pentru că încă simte multă tristețe și așa mai departe. Aici e vorba de a schimba dinamica poveștii, a folosi cuvinte specifice care să te ajute să-ți recuperezi puterea, să devii din nou pragmatic. Atenție, Capricornul este un semn zodiacal pragmatic, foarte realist, foarte dur, da? Dar duritatea Capricornului poate fi îndreptată către el. Aici vorbim despre ok, fii pragmatic și dur, însă nu fi atât de mortal. Te critici prea mult. Ori unii dintre voi, toată povestea asta a provocat în voi acel judecător intern pe care îl avem cu toții, care, ce face acel judecător? Ne menține tot timpul într-o stare de impotență, ne spune despre noi că suntem inutili, că suntem, nu știu, că nu suntem în stare să trecem peste ceva anume, dar e tot timpul cu conotație de critică, da? Dragii mei, ieșiți de acolo, din acea poveste. Fiți pragmatici într-atât încât să ziceți, accept că m-am comportat așa cu mine până acum, vreau să o iau cumva, să fac un pas către a mă pune pe picioare. Sau, dacă nu e vorba aici despre tine, că tu ești cel care suferi și aici vorbim despre o persoană, între tine și o persoană există blocajul ăsta, povestea asta, poate un soi de triunghi amoros, pentru unii dintre voi poate fi o dezamăgire foarte mare care s-a întâmplat. În loc să stăm să criticăm și să încercăm să rezolvăm într-un mod acuzator, da? Ca și cum nu o să te iert niciodată, rămân cu tine, dar sau faimoasa frază, te iert, dar nu uit. Asta e frecție la picior de lemn, cum se zice la noi. E vorba despre ok, hai să vedem ce putem să facem cu ce s-a întâmplat de acum înainte. Pentru că ultima carte este echilibrul, ultima carte este reciprocitatea. Nu putem să continuăm dacă alegem să rămânem în această relație, nu putem să continuăm să acuzăm la infinit toată viața persoana respectivă dacă noi am ales să rămânem în continuare. Dacă tu consideri că în momentul de față ești într-un haos în legătură cu această relație sau te simți că viața ta e un haos în relația asta, încearcă să înțelegi că odată ce ai acceptat să rămâi acolo, lucrurile nu mai pot continua la fel.
Ori, acum, într-o relație suntem doi, întotdeauna se poate citi viceversa, nu neapărat că e despre tine, poate fi despre celălalt. Ideea este că ultima carte e 6 de monede. Reciprocitatea înseamnă, dacă eu mă pun, pentru că aici avem o balanță, da? În mâna acestei persoane. Dacă eu aș fi fost în locul persoanei ăsteia și m-aș fi implicat eu, nu vreau comentarii de genul, eu nu aș fi înșelat niciodată. Taci și ascultă, pentru că niciodată să nu spui niciodată, da? Poate n-ai înșelat că n-ai avut cu cine. Atenție! Eu nu vreau să intru în polemici cu nimeni, însă dacă accepti să rămâi în continuare în această relație, asumă-ți să te pui în locul persoanei celelalte. Cum te-ai simțit tu dacă celălalt ar sta toată ziua și te-ar tocăni la cap așa, taca, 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 ce mi-ai făcut, nu o să te ierta, la, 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 uite așa, langa, balanga, da? Pune pe balanță ambele variante, și a ta și a celuilalt. Și după aia fă reversul. Cum te-ai simțit tu dacă ai fi fost în situația asta? Ok, te-a înșelat, habar n-am, zic o prostie, sau te-a dezamăgit, că nu neapărat de înșelat e vorba. E o conotație de înșelat aici cu cavalerul de cupe, însă te-a înșelat, da? Ai ales să rămâi acolo? Ce cauți acolo? Du-te, ieși de acolo, că nu-ți folosește la nimic să stai taca ca o moară stricată toată ziua, nu. Verbul creator este despre a vorbi creând altceva, a nu mai crea haos. Domne, ajunge, ne oprim, hai să stăm de vorbă și să zicem, e ultima oară când te mai acuz de ceva. Vreau să ne recuperăm echilibrul sau să ne reechilibrăm relația, zic cum vrei tu, acestul 6 de monede, da? Pact. Aici e vorba despre un pact. Hai să facem un pact. Semnăm o hârtie. Că e hârtie fizică, că e hârtie fictivă, nu mă interesează. Faceți un pact cu această persoană. De ce nu? Pentru viitor. În cazul în care se întâmplă, nu e vorba despre amenințări, dacă mulți dintre voi veți înțelege că aici trebuie să ameninți. Că vezi, Doamne, dacă mă mai înșeli, să sune ca o amenințare, nu e despre asta, e vorba despre ok. Te iert, însă, data viitoare, dacă se mai întâmplă, nu-mi rămâne altceva decât să dispar. Cam asta este ideea. Așa că, indiferent că vorbim despre un blocaj în care tu te regăsești pentru ceva sau cineva pe care l-ai pierdut și nu-l poți ierta sau ce-o fi, nu contează, sau un blocaj în trecut, în niște amintiri dureroase, este momentul să începi să te pui pe picioare, este momentul să începi să lucrezi cu tine, să-ți recuperezi forțele, începând cu acele prime mesaje care mi-au ieșit, în care tu să reușești să găsești cuvintele potrivite care să te ajute să te ajute ca realitatea ta să se schimbe, da? Hai să vedem. Provocarea lunii noiembrie pentru Capricorn. Pictează-ți soarele sau desenează-ți soarele din nou pe cerul tău. Această energie a mai ieșit și la, nu știu dacă a fost la Scorpion, probabil. Da, nu știu dacă aveți de-a face cu un Scorpion sau voi aveți planete în Scorpion. Vorbim despre ești provocat să începi să te obligi, îmi vine aici mesajul pentru voi. Obligă-te să fii mai... Ce înseamnă soarele? Optimism, zâmbitor, energia să fie una de căldură, amabilitate, începând cu tine, atenție, nu trebuie să ieși pe stradă să fii amabil și zâmbitor cu toată lumea când tu ești negru pe dinăuntru, da? Nu, e despre tine. Hai să vedem cu ce vine. Este o provocare pentru Capricorn, da, Capricornul e foarte serios, zâmbește el ce zâmbește, dar nu prea
mult așa, e seriozitatea în persoană, da? Avem 7 de monede, dă-ți timp sau trebuie să înveți să ai răbdare cu tine, pentru că îi trebuie învățat. Optimismul și zâmbetul pe față și compasiunea față de tine și, nu știu, eliberarea, ia uite ce a sărit, împăratul și pajul de monede. Trebuie învățat într-un fel sau altul, da? Nimeni nu, dragii mei, noi când ne naștem suntem bebeluși. Bebelușul zâmbește tot timpul, da, mai plânge și el când are nevoi speciale, însă în general este foarte zâmbitor. Ideea este că nu trebuie să fim copii tâmpiți, inocenți, care să stăm cu zâmbetul tâmp pe față toată ziua. Nu e despre asta, e vorba despre o stare emoțională pe care tu trebuie să o înveți. Da? Pentru că starea ta emoțională pare că este una de tristețe și de mare dezamăgire, iar aici ți se cere, ești provocat să găsești o stare de optimism pe care trebuie să ai răbdare cu tine, să investești în tine ca să înveți din nou acest lucru. Nu mai fi îmi venea o prostie, Doamne ferește, nu vreau să o zic. Nu mai fi căpos, da? Nu mai fi atât de rigid și de serios, Domne, că aici avem imaginea asta cu împăratul care ne arată, de fapt, împăratul trebuia să fie guvernatorul Capricornului în tarot, da? Nu diavolul, că n-are nicio legătură diavolul cu Capricornul. Împăratul trebuia să fie. Ideea este că împăratul pe negativ este o energie tiranică, este o energie acră, rece, rigidă, ca o stâncă, ca o stană de piatră, o rocă, da? Așa că, dragii mei, lăsați această atitudine, că nu deveniți mai moi, nu vă topiți dacă sunteți mai calzi. Aici e vorba de reîntoarcerea, îmi vine să spun, la copilărie. Ia adu-ți aminte cum erai, așa ai fost de mic copil, o stâncă. Ce te-a făcut să devii o stâncă? Nu contează cât de mult ai suferit. Ce crezi? Că eu n-am suferit sau alții n-au suferit? Ba da, asta nu înseamnă că nu putem să avem... Asta nu înseamnă că trebuie să uităm de căldura pe care o avem, că ai o inimă în piept, ai și tu mult de oferit și ai multă căldură în tine. Însă preferi să te comporți sau să, nu știu dacă e comportament, atitudine, da? În loc să ai atitudinea asta de piatră, mai bine învață din nou, investește să înveți din nou să introduci atitudinea de optimism, de căldură. Nu pot să spun altceva. Hai să vedem surpriza. Exact aceleași două mesaje, dragii mei. Eu amestec cărțile foarte bine și de la Scorpion până aici au durat multe alte... Da, a mai fost o zodie în plus. Acest set de cărți îl lasă să iasă singure cărțile. Bine, toate le lasă să iasă singure. Aceeași. Da? Poveste. Bine, aceleași carduri au ieșit. Surpriza este că mesajul îmi spune să fii prioritate, să te prioritizezi. Da? Mai știu dacă la Scorpion a fost, că exact așa am pus titlul. Prioritizează-te, pune-te pe tine pe primul loc în această viață, lasă trecutul, lasă persoana asta cu care ai divergențe sau probleme sau, nu știu, ai fost înșelat sau, mă rog, există această imagine de înșelăciune. Ieși de acolo din buclă. Prioritizează-te ca tu să te centrezi doar pe a introduce din nou în viața ta acele sentimente de optimism și de căldură. Hai să vedem cu ce vine.
Când a fost ultima oară când ai făcut ceva ce ți-a plăcut? Aici ambele persoane pictează. Când a fost ultima oară când ai dedicat o zi întreagă doar pentru plăcerile tale proprii? Îmi aduc aminte că întrebarea asta am mai pus-o cândva la Capricorn. Nu mai țin minte dacă a fost luna trecută sau dacă a fost în altă lună. 9 de cupe avem aici. Deci e despre tine. Și 6 de bâte, dragii mei. Eu aș spune că dacă ar fi să vorbim aici despre o problemă a Capricornului, cea mai mare problemă a Capricornului este mândria. Acest 6 de bâte ne arată faptul că poate din mândrie tu nu... Și este o chestie, știu că sună ciudat, dar este o chestie, hai să zicem, tâmpită să gândim că o persoană din mândrie poate să nu vrea sau alege să nu... Sună incoerent, știu, însă așa mi este mesajul, așa îl spun, știți că asta sunt, așa mă cheamă. Din mândrie nu vreau să mai arăt nimănui că am un suflet cald în mine, din orgoliu, din mândrie, are legătură cu mândria și orgoliul. Nu o să mă mai vadă pe mine oricine zâmbind, nu o să mai vadă nimeni de la mine multă generozitate, doar pentru că nu mai vreau eu, domne. Capricornul când se încrucișează, se încrucișează. Este probabil... Bine, nu toți sunt la fel, dragii mei, să ne înțelegem că am mai avut discuții de genul ăsta. Nu toți sunt la fel. Eu aici vorbesc doar despre cei care se regăsesc în această poveste. Da? Nu mai vreau să dedic, Doamne, niciun timp să stau să-mi pierd timpul, să, nu știu, să-mi fac plăcerile mele. Nu mai vreau nimic. Eu vreau doar așa, să fiu șeful vieții mele. Cu ce? Cu negreală în suflet? Asta vrei? Asta vrei? Cu haos mental? Dragii mei, mă opresc aici. Mă opresc aici pentru că nu știu ce se întâmplă în ultima perioadă la Capricorn. Pare că ne întoarcem înapoi în timp. Am văzut de acum un an de zile sau poate mai mult povești de genul ăsta la Capricorn în anumite etalări. De ce se repetă mereu insistent această poveste? Habar nu am. Nu pot să fac altfel etalările. Îmi pare rău. Știți că vă iubesc, sunteți aproape de sufletul meu. Însă mă opresc aici, nu vreau să comentez mai mult. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!